All attendees are in listen-only mode. Bună ziua, bun găsit la Closing Bell. Sunt Claudiu Cazacu, mă bucur să ne reauzim. Avem pentru euro o situație de așteptare în logica unei consolidări cu o pantă ușor înclinată. Am putea spune că se poate anticipa un flag aici. Elementele nu sunt însă decisive încă. Observați, fluctuațiile sunt destul de restrânse, piețele sunt pe modul de așteptare. Discuțiile sunt sunt așteptate să fie furnizoarea unor rezultate în legătură cu Grecia. Am văzut diverse opinii, între care în principal poziția de nezdruncinată a Germaniei în privința tăierii datoriei publice, deja oferite de către, sau tăierea finanțării pentru acoperirea acestei datorii oferite deja de către Grecia. Până la urmă însă piețele sunt foarte interesate dacă Atena primește banii de care are nevoie pentru a acoperi un gap, un deficit de aproape 10 miliarde de euro și există speranțe că un acord în acest sens va fi obținut, chiar dacă este incert, dacă până la urmă o problemă atât de serioasă va fi tranșată definitiv. Deci chiar și un avans parțial ar putea fi unul încurajator pentru piețele de capital și pentru EURUSD în particular. În plus, am avut un indicator al încrederii consumatorilor germani, ușor dezamăgitor, care însă nu a produs un impact foarte, foarte puternic. Există în continuare prea puține elemente macroeconomice importante, ci doar ceea ce se întâmplă în zona euro legat de Grecia. În cazul unui mesaj pozitiv, e posibil să depășim nivelul de 29,84 și să accelerăm spre 1,30. Zona inferioară este definită de suportul de la 1,2943 și sub aceasta origine întreagă la 1,2940. Lira sterlină are aceeași tendință, ușor corectivă. Am rezistat deocamdată la nivelul de 1,60, suportul notabil este în această zonă. În piața de capital, lucrurile, iată, s-au consolidat sub 7294, fără a merge spre 7230. Panta negativă s-a materializat, dar iată, străpungerea acestei linii de trend este încă ezitantă, ceea ce poate lăsa anumite speranțe cumpărătorilor. Rămâne de văzut. Petrolul este iarăși într-o fază de așteptare, o fază de așteptare cu o tentă lejer negativă. Nivelul de 110,90 este un prim suport, următorul mai important este 110,51. În privința aurului, un aspect iarăși de consolidare, ceva mai încurajator aici, după euforia de vineri, lucrurile sunt pe modul de așteptare. Acoperirea gap-ului la 1752 este aproape realizată. Acesta este de altfel și nivelul de rezistență important, urmat de 1754. În sens inferior, suportul este la 1747. În această noapte avem date din Noua Zeelandă, expectațiile inflaționiste, și în rest veștile din Europa vor modela probabil traseul piețelor. Mulțumesc pentru atenția dumneavoastră, o seară reușită în continuare, la revedere!